Hmm. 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 Mă, Foxy, lasă-l în pace și mai încet. Fă așa ca Bonnie. Așa, punem asta aici. Ce vrei, spățanile? Salut! O, bine, o să fur. Oh. Așa. Hehehe. Pun jucăria aici. Pun asta aici. Unde e ăla? Oh. Hehe. Ready. Ce ai văzut? Uite acolo. Ce? Dar de ce se umblă coșul? Ai făcut ceva? Nimic? Doamne. Hai să ne liberăm. Așa. Dar ce e aici? Așa, încet, îl punem aici. Și m-am dus. Băieți, haideți mai repede. Sunt aici cu tine. Dar unde e Foxy? E acolo. Oh, nu. Ah! Oh, Doamne, nu e de-a binelea. Așa, să vedem ce facem cu tine. Haha. Am venit o idee. Mai târziu. A, ce amuzant arăți. Ce amuzant arată. Bă, băieți, nu e amuzant. Lăsați-mă în pace. Lăsați-mă în pace. Lăsați-mă.